moștenit domeniul în secolul al XIII-lea, iar prima construcție despre care știm există din secolul al XIV-lea, dar castelul de astăzi, cel cu 4 bastioane și avea și un zid între aceste bastioane, a fost construit la sfârșitul secolului al XV-lea, în secolul al XVI-lea. Mă numesc Bigfalui Martin și conduc lucrările de restaurare la castelul Banfi din Bonțida. În cadrul castelului se desfășoară mai multe ateliere tradiționale, deci tencuieli decorative tradiționale, tâmplărie tradițională și dulgărie. În momentul de față suntem în atelierul de tâmplărie, unde încercăm să restaurăm mobilier vechi și restaurarea mobilierului și se întâmplă tot cu scule tradiționale. La mobile vechi sunt o grămadă de profile diferite și destul de dificil să faci. Pentru asta acum vă arăt un profil care a fost aplicat pe îndulăpior. Sunt profile vechi. Arăt câteva rândele cu profile care încă au fost folosit și de la bunicul meu. Vedeți că toate au diferite forme și profile. Dacă cumva nu se potrivește exact la fel, atunci mai ajustăm cu dalta cu mâna. 90 și ceva la sută găsim profile care au fost folosite mai de mult. Acum pot să vă arăt cum se face un profil apropiat sau exact ca și asta, fiind aici materialul, o șipcă pătrată, rândea de profil, e la fel ca și la asta vechi, cu mână se trage profilul. Mai bine vopsită, asta mai bine șlefuită, cu mâna, bineînțeles, cu șmirlul, că nici asta profilă nu se poate șlefui la mașină, tot cu mână trebuie să șlefuiești, se aplică pe locul unde a fost distrusă. Mă numesc Leonard Lerentes, lucrez în cadrul atelierului de tâmplărie de aproape 7 ani. Încercăm să restaurăm sau să înlocuim piesele care au fost afectate. În cazul de față avem aici o ramă de geam care din cauza vremii s-a distrus. În primul rând facem o evaluare a piesei, după care urmează măsurătorile, urmează să stabilim ce fel de îmbinare vom folosi. Să rezolvăm problemele care au apărut la piesa respectivă, să dureze cât mai mult în timp. Fiindcă nu o să schimbăm toată piesa, numai partea afectată, urmează să facem o îmbinare într-un unghi. Încercăm să menținem cât mai mult din piesa originală, din piesa veche. Deci după ce am măsurat piesa, vom efectua niște decupaje pentru îmbinare, după care vom decupa doar partea rea. Cu ferestrăul, după care vom folosi dalta ca să ne ajute la decuparea piesei. Deci totul se face manual. Folosim dalta și prin lovituri ușoare vom decupa Înainte am vorbit despre profile, acum vă arăt sertarul pe care vedem că un profil deja există. Pe partea cealaltă sus și cele două laterale exista cândva, s-au putrezit, a fost distrusă și acum avem aici profilul făcut, care la fel cum și celălalt. Ăsta se aplică partea de sus, în ăsta se taie două bucăți laterale. Gata. Din păcate, am putut păstra numai fațada, cum se vede, numai fațada sertarului, în spate trebuie să schimbim că era
putrezit, dar oricum e un caz fericit, fiindcă fața a rămas intactă, se va schimba cu același metodă care v-am arătat mai înainte la geam și atunci sertarul nostru este gata. După ce am demontat piesa, au apărut alte probleme. Din pricina asta o să facem o foarte amănunțită măsurare. După ce am măsurat și am desenat, încercăm să le punem în operă. O să fie probleme, mai ales la piese care sunt mai vechi. După ce am demontat piesa, partea care a fost de desubt a fost tot afectată de ploaie. S-a deteriorat. O să lucrăm manual. Ne alegem o daltă care să ne dea exact curbura și profilul piesei vechi. Le-am trasat și urmează să lucrăm doar pe piesa nouă. Asta este piesa noastră nouă, care este făcută tot manual. Aceeași problemă am avut-o cu elementele astea trei. Tot din cauza apei, a ploii, s-a prelins pe laturile piesei. Am încercat să găsesc o daltă exact după modelul care l-am avut pe piesa veche originală. Dintr-o bucată de scândură am făcut o piesă exact nouă după dimensiunile care le-am avut. Știm întotdeauna dacă piesa este pusă în operă, toată apa se prelinge pe suprafața ei dreaptă și atunci, normal, dacă îl făceam drept, toată apa intra în îmbinare. O să facem o îmbinare în unghi pe ambele părți, ca să nu avem problema toată apa care se prelinge să ajungă în interiorul îmbinării. Deci și cepul și bucea se încleiază, se introduce piesa, se verifică încă o dată lățimea, lungimea, dacă e corespunzătoare, după care se găurește și se introduc două digluri de lemn. La cleu o să lăsăm să se întărească 12-24 de ore. Depinde de temperatură. Eu cred că o țară se respectă dacă își respectă trecutul, dacă își respectă patrimoniul, în care este inclus și patrimoniul construit, dar respectul nu trebuie să apară doar atunci când este circ la televizor sau când vrem să vorbim despre prințul Charles, ci respectul trebuie să-l trăim în fiecare zi, să respectăm monumentul istoric și să restaurăm în așa fel cum a fost el construit și să-i dăm o utilitate de care societatea de astăzi are nevoie. Și de asta am și creat acest centru de specializare în reabilitarea patrimoniului construit la Castelul Banfi din Bonțida, pentru care am primit premiul Uniunii Europene Europa Nostra în 2008, pentru faptul că aici sunt specializați muncitori și studenți în arhitectură, ingineri constructori, arheologi, istorici de artă, care învață la fața locului, implicându-se în restaurarea monumentului, cum trebuie să restaurezi un monument istoric.